absolut nimic, gen, am furat-o și așa merge. I'm a motherfucking star boy. Every day a nigga try to test me, yeah. Every day a nigga try to end me, yeah. Pull off in that roadster SV, yeah. Pockets overweight, getting hefty, yeah. Coming for the king, that's a far cry. I come alive in the full time, man. The competition, I don't really listen. I'm in the blue moon. Ți s-a stricat Ferrari-ul. 25 de erori? Astăzi am primit mesajul ăsta de la Zbâr, care din câte știți e plecat în vacanță, bea Cuba Libre și stă pe spate, în care mă întreabă dacă am vreo idee cine-i cu Taycanul pe afară. Și sincer, n-am nici cea mai mică idee cine-i cu Taycanul pe afară, dar ce se poate observa din poza asta e faptul că Ferrari-ul nu mai are baterie la AirTag. Ce-ar fi să cotrobăi prin Ferrari, să-i găsesc AirTag-ul și să-i schimb bateria ca să fac o faptă bună dacă tot îl iau, nu? Sincer, și să-l spălăm, că uite cum arată. Am făcut rost de cheie, nu mă întrebați cum, dar am făcut rost de ea. Hai să-l atingem. Nu e asta totuși pârla de clipul de astăzi, pentru că dacă tot o să-i fac o faptă bună, m-am gândit să-i facem și câteva modificări așa distractive, ca atunci când se întoarce din vacanță, să găsească o surpriză, sincer. Nu cred că o să vă arăt unde e ascuns AirTag-ul, chiar dacă nu l-am găsit încă, dar mai bine să nu știți unde e AirTag-ul. Da, deci AirTag-ul era fix aici. Dar ca fapt divers, uitați-vă cum arată caimanul. Cred că am nevoie de niște ajutori ca să găsesc AirTag-ul ăsta. Invitatul surpriză este chiar Romeo Ionel Cătălin. Invitatul surpriză la ce, mă? Tu ai văzut câte view-uri am la ultimul vlog? Câte? 20.000. De acum nu mai apar nicăieri gratis, bro, sunt vedetă, gen. Bro, uite butoanele în alea. 3 săptămâni o să ai butonul 1 milion, ești prost? Efectiv, de acum, nu, deci trebuie să-mi dai bani dacă vrei să mai filmezi. Uitați-vă cum editează omul ăsta, băieți. Își pune ploaie și atrage aluzelele să nu știi dacă e noapte sau zi. Uite aici. Și gen face... Fii bro. Zi, brădere. Deci mi-a zis, bă, Rareș, ai vreo idee cine e cu V Taycanul? Și mai ia poza asta și Taycanul, dacă te vezi, pe undeva între Clinceni și Dragomirești Vale, da? Are AirTag-uri în mașini. Ca orice om milionar, nu? În toate. Da. Are AirTag la Oli, dacă vezi. La câine. Oh, deci vede exact când i-am plimbat. Exact. Știi ce vreau eu să fac? Să-i fac o faptă bună. Dacă tot îi schimb bateria la AirTag, bro, ce-ar fi să mă plimb cu el, să-l colantez, să-i pun huse pe volan, să-i pun huse pe scaun? Huse mobil phone? Mai vedem, îi punem și huse mobil. Colantezi? Da. Dar are PPF pe față, bro. Crezi că o să se supere? Pe îl pun eu. Gen, îl punem noi, dacă vrei. Îl punem noi, gen, adică nu că îl punem la modul mergem undeva și îl punem. Nu, îl punem noi. Cu mâna. Da, exact. Bă, fii atent. Trebuie să pun și o story. Caut de 20 de minute în mașină AirTag-ului și nu îl găsesc, să-mi bag chiar l-are ascuns bine. Ok, uite o oglindă, bro. Vezi-mă că zbâr, stă acum pe spate și gen maimuțe am văzut pe TikTok. Ce am văzut maimuțe? pe TikTok o maimuță foarte drăguță, deci este adorabilă și m-a făcut și pe mine să vreau maimuță. Da? Deci e foarte drăguță, îi face de mâncare. Era o maimuță care semăna cu tine. Am văzut pe TikTok o maimuță să ți-l trimit, e drăguț, îi face de mâncare. The fuck, Romeo, nu știi cum să deschizi capota la un Ferrari, bro? N-am mai avut model de ăsta. Ce e asta? Cartea Ferrari. Wow, E nou năuț, bro. Îl pui pe tine? Ok, cred că punem pauză și facem un timelapse până găsim AirTag-ul. Stăm de 4 ore jumate și gen n-am găsit AirTag-ul, bro. Ok, unde poate să fie Romeo? Are mentalitate zbârgem de faceți-a bani, da? Da? Dar nu ar trebui să fie atât de deștept. Eu zic că e sub scaun, sincer, pare genul care ascunde chestii sub scaun. Uitați-vă unde e. Ăla e AirTag-ul, în cazul în care n-ați văzut niciodată unul. Dar cum îl iau? Crezi că ți intră mâna ta acolo? Nu cred. Ia încearcă. Mie gen nu-mi intră din cauza la ceas. E un telefon în mașină, uitați, fii atent. Deci uitați, eu am găsit AirTag-ul. Uitați-vă ce văd aici. What the fuck? Aia era o husă de la mobil. Și poți să-ți iei și tu, ba chiar 2 la preț de una. Dacă bagi codul Rareș, ai 65% reducere la huse. Nu mă uite, era un telefon cu husă la Mobilbox. Asta e AirTag-ul, Romeo. N-are, nu e ușiță? O să-l pun aici, o să-l găsească vreodată cineva. Nu acolo, mă, aici, nu m-am... Hai să nu deschidem, mă. Unde e, mă? What the fuck? Bro, pare că întoarce avionul ăla. Nu este elicopter. Visul meu e să merg în elicopter. E cap sau pajura? Pajura. Pajura înseamnă că... Pajura. Vezi locul ăsta? Da. O să facem schimb cu asta.
Chiar îl lași Cred că acolo? nu o să-l găsească nimeni. Și dacă plouă? Trebuie să ne luăm proviziile. Și nu vorbim de mâncare aici. Ah. Scuze, m-am obișnuit că dacă apar pe vloguri să și mănânc pe vlogurile alea. Cu mine, de păcate, nu mănânci. Hai, filmează singur. Ok. Te-am pupat. Zi frumoasă! Spor! Îți iau un bucket for all de la KFC. Hai că filmăm dacă e. Hai să filmăm cu oricum. Da, mâine, gen. A, păi... Spor! Îți iau un bucket for all de la KFC. Am zis că facem treabă, gen. N-am văzut în viața mea chid o mașină așa scumpe. Hai, ia mizeria aia de acolo, te rog. De ce, mă, nu-ți place? Nu. E că de frumoasă arată. Îmi dai 50 de lei dacă nimeresc coșul de aici? Da. N-am să-ți dau, chiar n-am să-ți dau. Ok, lasă-mi, rămâi tu împrumut. Cam așa arată povul unui Porsche Cayman. Romeo, părere? Eu nu sunt la volan, unde sunt de eu cu părerea. Păi gen, uite, te uiți pe cameră. Părere? Arată frumos sau? Mergi de ceva, gen aici, să faci așa. Hai că ăsta ne omoară să fac eu. Aveți grijă! Are un Passat CC și nu e frică să-l folosească. Și acum pute groaznic cu aia, mai rău decât data trecută. Deci miroase mirosul ăsta. Când te-ai căcat ultima dată și ce ai mâncat? Am căutat pe ChatGPT că e conducta de retur de la nu știu. Am ajuns la Chitiosburg și mai exact la Alex. Mai îl știți pe Alex? De când am mai colantat o mașină la Alex? Și de când mi era doar să n-am loc de parcare la Alex? Uite aici, e curte la om. Mamă, e palat, nu e curte. N-am număr să pun în mașină, bro. De ce? Eu am un torpedou mereu unul. Că gen sunt de la, gen parchezi moderne. Bro, e și el, gen. Mama, a venit mirosul de la canalizare, e fix mirosul de la mine în casă. Îmi place. Te chiar, meu! Wow! Și nu e nimeni aici? Atât de multă încredere are în tine să-ți deschidă serviciul aici? Da, și mi-a zis chiar să îi opresc aerul condiționat pentru că a uitat să-l oprească, bro. O să colantăm, gen, doar partea de față. Impactul, dacă se arăt în față, zbură salaba același. Dacă stăteam să colantăm toată mașina, după aia trebuia să stăm să și decolantăm. Ușa, închide-te! What the fuck, bro? Am telepatie? Hai să intrăm repede acum pe dedesubt. Ușială. Intră repede pe dedesubt. Ok. Hai că de pe... Nu, ăla e muscă de aia de căcat. Cum e culoarea de pe M3, gen. Știi ce surpriză mai am pentru zbâr, gen? Ce colant să mai fie aici? Un Mickey Mouse, bro. N-am măruntă de O, e bine, mă, 28 de minute, ce Fii ai? atent, ce mașină vreți să fur în următorul clip? Vreți să fur mașina nouă a lui Romeo pe care și-a cumpărat-o? Păi nu mi-am cumpărat-o, bro. Nu? Nu, doar am plătit-o, gen. Hai să facem un time-lapse cât durează să treacă femeia aia filmează. E ok, bro, gen. Unde te grăbești, gen? Dacă ați știut că tu ce are la ușă? Diavolul la ușa lui. Ba, nu, bro. Eu am crescut cel mai cuminte băiat din lume, așa zice mami. Doamne, doamne! Doamnă Stoica, dacă ați ști ce pușlam aveți la ușă... Sunt cel mai cuminte, nu beau, nu fumez, nu mă droghez, nu fac sex. Doamne! Doamne! Ai tras s-a cu 3 seri, ți-ai spart toate venele din nas. N-am tras gen, singurul care a tras se care a făcut filmul. Și ce, mă, nu l-au prins? Ok, deci avem aici colantul și partea surpriză cu Mickey Mouse aici. Dar prima dată, ca să putem să punem colantul cum trebuie, e murdar rău tot, cred că n-am mai fost spălat asta de... De ce are fața aia? Are din nou toate erorile din lume, fileriu. Le vezi câte apar? Wow. Uite, ESC System Failure, F1 Track Failure, Manetino AVH System Failure. Dar de ce? Cred că când asta l-a încărcat. Băi, îți imaginezi că am cumpărat un Ferrari care nu mai are sisteme? Câtă aura, bro. Deci n-a fost pornită asta și a rămas fără baterie și asta înseamnă că nu mai are sisteme deloc. Adică nu
N-are SP, ABS. N-are absolut nimic, gen. Așa am furat-o și așa merge. Am aflat de pe rând că gen asta înseamnă că nu are sisteme deloc. N-are ABS, SP. Are eroare și totuși. Nu ce să zic. Sunt Max Verstappen, bro. Aoleu. Am furat un Ferrari care n-are nimic. Chiar te rog frumos să încerci să nu apărem la știri. Bă, nu, bă, bune, stai că mi-e frică. Ce fel să rotezi farurile astea după volan, gen. What the fuck, eu acolo am observat. Știi ce? Eu, uite tu ce tare se curbează, gen. Dar știi cine mai avea așa? Terea Gigiu. Crezi că mai apar erorile? Eu cred că da. A dispărut aia cu ABS-ul. Da, lor. Nu mai are câteva. Poate trebuie să mai mergi un pic cu ea. Da, poate dispare așa pe măsură ce mergi. Hai, că trebuie să vadă în dacă lovești ceva. Hai, da, mai tare. Coaie, dai din ce în ce mai tare. Da, mă! Ha, mă, cât de greu e. bage Uite greu. ce se joacă la Tesla cu luminile. Dar nu-i Tesla. Ba da. Ok, momentul mult așteptat. Mâncăm? Mâncarea mașinii. Nu mâncăm. Deci trebuie să trăiești dieta rare și mănânci o dată o săptămână, bro. Romeo ci că spală mașina, da? Că el a zis, du-mi un video la final. Ce are, mă, Că ce ți-o are? spăl eu, că nu știu ce. Uitați-vă spălare. Bă, ăla e motor de poliție, mă. Ăla care vine. Uite, ăla e de poliție, no joke. Crezi cum a văzut? Super, mă? Exact. Așa, da, dar mai în margine, gen. Wow! L-ai pus prost. Doamne, o șansă ai avut. Lipi? Nu lipesc, că îmi pun mâna de Fix paravan. așa. Custom tuning. Nu apăsa acolo, că dacă îi facem lucru, arată urât. Lasă așa. Bun. Asta e ok, gen. Te-ai lipit prost. Fac, o să venim pe afară. Ai făcut acolo? Facelift. Doamne. Mă, ce frumos arată ăsta. Hai, că arată frumos. Albastru nici nu l-am văzut. Spune Mickey Mouse. Uite, ăla e cu alb. Ăla e la sfârșit, e surpriză. O să arate oribil. Uite cum l-a pus, Doamne, antitalentul vieții. Care a dus dracu în car să scoatem. Gen, bă, uite o Ferrari și după aia îl vezi așa și așa. După aia trebuie să tragi asta. Crezi că rămâne? Rămâne, dar nu știu cum îl mai iei după aia. Nu are și scripici la timp. Asta se ia 100% cu vopseaua, bro. No joke. Hai, măcar ăla n-a arătat atât de rău. Măcar hai să dăm dracu alea jos. Bă, dar ăsta chiar are scripici. Ăsta Loki chiar se vede șmecher, gen. Zice că n-arată Dar nu se vede. Ba da, se vede așa un pic scripiciul pe cameră. Și a venit momentul mult așteptat. Crezi că KFC? se supere pe mine? Bă, Nu, coaie, gen Doamne. am terminat mașina, uite cum arată. Îți place? Hai să arătăm un pic de aproape. Aici avem o parte din M3-ul lui Gami. Aici avem o parte din Taycan, cred. Țin Taycan dacă ești chior, dar în Bine, fine. ba, aici avem o parte dintr-o altă M3 cu clipici, dacă se vede. Și la final am lăsat gen desenele preferate al copilăriei mele și anume Mickey Mouse, bro. N-ai găsit Spider-Man, bro? Nu. Era roșu, adică Gen, mergea perfect. Uite, tu vezi că are gen drip, are gen e iced out. E iced out. Hai, ca Să ăsta. rezolvă mine. Chiar cred că O să-l sun pe dacă o să FaceTime afle, dacă își dă seama cât de tare se ia vopseaua de la ăla, Aș vrea să-i văd reacțiile în persoană, aș vrea să-i fac mult mai multe, gen să-i pun și huțe pe volan și pe alea, dar n-am avut timp, din păcate vedeți, e noapte. cred că e edit, sincer. Faza e că muncesc 48 din 27. 27, mă? Mi-e frică, bă. 27 de Frică distanță. mă dă afară, bro. Fa. Te pup, ce zici? E bine în vacanță? Da, uite, sunt la un eveniment. E lumină, dar el e în alt univers. Uite unde stă el, bro. Noi... S-a băgat bucket for one la KFC în cazul în care nu știai. Tu mănânci la restaurant de lux. Nu cu aia, să nu e restaurant de lux. E gen toată insula închiriată. Wow. E gen doar toată insula închiriată. Și eu mă rog de ăsta de 6 ore să-mi iau un bucket la 20 de lei. Uite, de ce crezi că filmează? Păi am primit notificare de ce filmează. De ce? De la RTEC. Cum că gen l-am lăsat în același loc ca să nu te prinzi? Cum a putut? Gen, primit notificare și pe am uitat pe camere. Ai stat 30 minute lângă mașină. Consar se face într-un minut, efectiv. Ok. Aș putea să par gen că nu știu despre ce s-a întâmplat, dar chiar s-a întâmplat și am stat 30 de minute pentru că au apărut 25 de erori la mașină. Cred că ți s-a stricat Ferrari-ul. 25 de erori? Gen nu mai funcționa nimic la ea. Avea toate erorile posibile. E posibil, gen, tot timpul apare așa dacă n-am timp să conduc.
Gen, când sunt plecat și nu... Păi dă-ne nouă, bro. Da, uite, Romeo a zis că de ce nu-i dai lui să conducă. Sau mie. Eu am vrut să-ți iau mașina fără să te știi, dar se pare că am uitat că sunt 253 de camere acolo la birou. Am vrut să-ți fac o surpriză, dar că n-am mai putut să aștept până să vii tu. Și Așa. hai să-ți arăt surpriza. Prima dată să-ți arăt asta. Ok, după aia să arăt asta. Aici zici că e Spider-Man, low-key. După aia să arăt asta. E Merry Christmas. Și după o să-ți arăt asta. Asta arată funny. Și după aia toată mașina arată așa. Credeam că o să-ți placă. Alea albastru de pe mijloc n-are nicio treabă. Da, că restul au. Romeo a zis că toate arată frumos. Nu e adevărat. Romeo cred că vrea să mergi în continuare. Gen, mergi acum cu Manetino să-l bagi în wet și în dălea? Da. Atunci ok. Te duci la KFC. Nu te duci la KFC. Chiar nu. Hai, ieși aici. Pleacă de aici, bro. Foarte sincer. Chiar nu-ți place Mickey Mouse? Gen, bro, doar pleacă, sincer. Pentru cine se întreba cum e când conduci un Ferrari care are un sticker cu Mickey Mouse în fața la logo-ul Ferrari, ei bine, Romeo, cam așa arată. E mai tare ca povul de la Cayman? Sau e mai Ce tare? crezi? Mie îmi place povul, că tu ai mâna tatuată, știi? Da? Și gen, pare așa când o vezi pov, pare că filmează cineva cu o extrem de mare. E tare cu mână cu tatuaj sau e mai tare cu mână cu ceas? Nu, mâna cu tatuaj. Bă rog, stai așa. E mâna cu Stai, tatuaj. nu, stai un pic. Mai tare e cu mâna cu ceas fără tatuaj. Dar pare că e mare cu mâna cu tatuaj, nu știu de ce. What the fuck, bro? Gen, Nu, de pic. ce doar pare? Păi, gen... Bă, mama. Doamne, coi și e pe wet și ne-am călcat-o cu vârful. Am mers Nu și eu cu înțeleg. asta. O calci cu vârfului. Da, cu Și aia. pleacă așa. Nu am avut tupeu să-i dau full kick vreodată. Chiar înțeleg clipurile alea pe care le pun eu memes cu Ferrari-ul care se fac căcat dintr-un șpiț. Da. Îi dă un șpiț pe de pe loc și o bagă în parapete cu aia. Asta trebuie foarte mult skill să manevrezi. Efectiv, acum Și gândește ce că asta nu credeți? e hibrida, aia hibridă e și mai nebună. Da? Eu credeam că e mai stabilă aia. Îți dă instant mult mai multă putere la roată decât îți dă asta. Că mergem la KFC, Romeo. În sfârșit, toată ziua m-am citat pentru asta. Gen, Hai că da. i-am zis lui Romeo că Am s-a... mâncat acum 2 ore, bro, este ok. Știu, bro, gen, mănânci o dată la 2 ore, dar gen... Nu știu dacă știi clipul ăla viral cu XQC, că și-a cumpărat un SF90 sau un Lamborghini Huracan, nu mai știu ce luat din nou. Și el mergea, uite, fix așa ca mine, cu 100 la oră pe autostradă cu 6 benzi cum e în America. Și gen, toți râdeau de el și ziceau că merge ca un neni, știi? Și acum, gen, parcă îl înțeleg, gen, parcă mi-e un pic frică, vreau să-i dau. Dar gen, o viață și o gaură în cura mea. Da, în curbă ție că-i se remâncați gura ta. Deci am luat într-un final bateriile și fiți atenți cum arată cu Mickey Mouse ăsta aici. Și Romeo se ține acolo de la maștecă. Am luat bateriile măcar să-i schimb asta la Airtec. Aici avem un pic de M3. De ce miroase așa, bro? Cred că e de la tine, sincer. Și știu eu sunt mic, bă. Da, eu Ia și tu un filebazi când nu se uită la are. Uite aur acum. Tu ai zis că vrei doar un crispy strips. N-am zis asta. Nu cred că m-am gândit în viața mea că să ajung să parchez un Ferrari la KFC să mă merg. Visurile devin realitate. Ăsta. De bro, oare am 109 lei pe care? McLaren. Cam multe carduri, sincer. Oficial am furat Ferrari-ul lui Zbăr. Le-am colantat cu Mickey Mouse și acum mergem în locul teoretic unde se strâng cei mai mulți mașiniști. Adică la Mega de la Decathlon non-stop. Cât aur are, gen. Poliția aici, bă, poliția aici. E poliția aici. Hai să nu vadă cum avem colandată mașina. Evident că au rezistat. Nu toate. Dar Asta... Mickey Mouse chiar a rămas sincer. Dacă te uiți. Păi cred că o să rămână și după cel de-ai jos.
Mare, 10 km. Deci nu realizați cât de fericit mă face faptul că, efectiv, acum am dat-o pe manual mașina și am uitat, are LED, gen OM, din fabrică, care se încarcă ca la Formula 1 când trebuie să schimbi. Deci am fost atât de fericit, stați un pic să fie un pic, să nu fie trafic. Doamne, deci, zi-te Romeo cât de fericit am fost când am văzut că s-a încărcat de la mașină. E ca un copil de Crăciun. Deci fiți atenți. Coaie, sunt Charles Leclerc de pe mea! Catarare! Decolăm, coaie! Bă. Bă, coaie, cât de tare! Deci asta e bateria. Am luat-o de la... De la vara ta? Da. Oh, lol, nu știam că vine baterii. Ok, dă metru. Ia. Ții așa, rotești ca la ceas și s-a deschis AirTag-ul. Am primit de la producție o farfecă să puteți să desfacem asta. Așa. Acum ascunde undeva unde să nu știe nici el unde e. Ok, asta e, las gen aici. Ok. O să vă arăt eu un cum decoratez mașina, dar cam atât a fost clipul ăsta. Nu știu ce a ieșit din el. Dați like, subscribe la Romeo Și codul? și codul are și pe mobil. Trebuie să am mâna liberă. Mă, dar tu vezi ce rezistent e pe Unde? telefon? Dau de tot cartierul când ai asta jos. Ăsta parcă arată prea frumos ăsta cu Mickey Mouse. Da, chiar arată drăguț. Uite, fix așa de supra. Nu e drept, asta e problema. Nu mă, nu e drept. Nu e drept, uite. Aici e atâta. Și aici e atâta. Dacă stai să le compari. Ăsta cred că îl mai las, mă. Mă lasă.